aceasta are ceva în plus, și anume partea de transport victime nal-contagioase. Ce înseamnă chestiunea aceasta? În primul rând, configurația a fost ca să poată să suporte presiune negative, o presiune negativă în interior cu filtre HEPA, față de un ATPVM normal, are inclusiv două izolete ca să putem să asigurăm transportul, deci pentru victimele care sunt simptomatice, de la locuință până la ambulanță, după care, bineînțeles, își va face treaba. Nu o să folosim doar la, în cazul acum de, pentru problema de COVID pe care o avem în momentul de față, ci va fi folosită și la accidente rutiere cu care implică victime multiple, având capacitatea să transporte două victime cod roșu, patru victime cod galben sau opt victime cod verde. Bineînțeles, și până la ajungerea la fața locului poate să transporte personal, având capacitatea de transport de 9 persoane împreună cu șoferul. În momentul de față este dotată cu 4 ventilatoare care poate să susțină funcțiile vitale și, bineînțeles, o chestie suplimentară, tot interiorul este configurat din materiale din inox, astfel încât să fie foarte simplu pentru dezinfectat.